semnate mai întâi de Târtovaț, o lovitură de cap după centrarea din lovitură liberă a lui Ciprian Petre. Acesta este golul de 2-0, marcat de Florin Bratu după o pasă extraordinară, o fază foarte frumoasă creată de olandezul Brevel. Mare formă Brevel iată după golul marcat cu Austria Viena. Un detaliu important, Bratu a înscris din postura de rezervă și aceasta este reușita lui Taher Bawab. Mingea vine de la Ciprian Petre, așadar două asisturi în dreptul lui Ciprian Petre. Rămâne un jucător foarte important pentru Gaz Metan Media și confirmă Ciprian Petre. Așadar, aceasta a fost povestea partidei de la Media și derbiul județului Sibiu. Se impune Gaz Metan cu 3-0.